De acolo care sunt. Se pregătește începerea unui tren feroviar de târli pe zăpadă. Garoi! Victor care va sta pe bară! Sică Grăsanul! Marien Barosanul! Titir Ambulantul! Limbricus Bacil! Și eu, boss, vom realiza un film extraordinar. Haideți să începem trenul. Pe care stanie voi sta? Ultima, bineînțeles. Care este al doilea? Haideți, măi, flăcăi, începeți să legați. Hai ce stau pe asta, Rubin. Vă dați seama că eu voi sta ultimul. Papa mea, stau de cam la asta. Mai marchea să mică, băgă. Eu bă, cui stau, mă? Nu că tu cazi. Hai, eu, Bacil. Hai, Bacil! Marien! Hă? De la Real. Bă, Am închis la... Distracționai pe ăștia. Hai, mă, să-le încurcă-i fleșcă. Hai, Sică Grăsanul! Te vom exclude, futu-ți casa în cur. Vreau să-l încurcă-i fleșcă, Marin, măi, e fleșcă în cur. Uitați, fleașcă pe Marien. Și trenul este pe cale să înceapă. Nu voi mai avea mult de trăit. Marien este nemă drept. Mia, ca de oagă, nu! Am căzut! Marien, uitați o victimă, uitați și încă o victimă pe lângă mine! Marien sexy! Uite-i Paștele, mă, ți se ce-l bat!